Și salut, băieți, bine am într-o videoclip astăzi să facem o vânătoare de câine. Didi! Didi, uite pe Didi, aici este. Dau focul mai mare sau cum să o numi. Ia uite și face, nu, n-aveți voie. E plus 18, gata, și-a făcut nevoie. Și acest câine va fi urmărit. Hai să venim la copii și să îi zicem. Deci să mergem prima dată la el. Hei, stai, am nevoie de, ești în direct, cum te cheamă? Marius. Bine, Marius, prinde câinele ăla și o să obții 50 de euro și o să fii și faimos în direct. Nu trebuie să Bine, îmi pare rău, dar când vorbim cu copii ar trebui să fie nedăsat, știi? N-ar trebui. Bine. Acum aprinde câinele. Bravo. Haide. Păi nu trebuie să-l atingi, trebuie să-l iei în brațe, să-l prinzi. Gata. Primul câștigător. Bravo, primul câștigător. Te felicit, uite, n-a 5 euro. Du-te și joacă-te acum. Așa, bravo ție! Deci primul câștigător este acolo, așa? Și acum haide să mergem la altul. Din păcate niciun copil nu va fi filmat. Din păcate. Ia să vedem, uite pe copilul ăla, ia. Gimnastic. Nici. Ia să vedem, altul. Ia, băi, fata aia acum. Iubire! Te filmez! Ești în direct! Bine? O plecat? Fii atent! Fii atent! Asta e. Deci pe acest băiat îl cheamă George și tu, George, te să prinzi câinile ăla. Dacă câștigi, uite, câinile ăla, dacă îl prinzi, o să câștigi. 5 euro trebuie să câștigi. Acum, dă-te jos să ți-l arăt odată. N-ai minte în cap. Mă filmez pe copii. Cine mă interesa dacă mă filmez? Nici pe mine. Hai! Deci, George, pe numele fals, vină încoace. Nimeni nu trebuie să știe numele pe astea, că poate să... Sunt oameni care pot să... Nu zi! Nu, te rog! Cheamă ca pe mine. Acum hai. Hai, George. Vezi câinele ăla? Uite-mă și pe el, uite-mă și pe el. Nu, e rușine, bine. Deci am ieșuat la al doilea player să zic, bă, vină mă încoace, George, bă, dar prinde câinele. Am înțeles cu George. Haide să mergem la alt băiat. Ia să vedem. Ia să pun zoom să vă arăt. Băiatul ăla de acolo, e perfect. Looking good. După el! Stai, ești în direct. Nu! Ai ce vrea. Vă vreau să spun ceva. Zi un nume fals, dar nu cum te cheamă în viața reală. Mă cheamă Cristian Maria. Deci Cristian Maria trebuie să fie concurător la prins câinii. Uite, vino să-ți arăt câinele. O să primești 50 de euro și apreciere de la vizionari. Uite câinele ăla de acolo, Chihuahua, du-te și prinde-l. În fine. Asta e vânătoarea de câini. Ia, stai un pic. Ia să vedem. Acum aprinde-l. Nu mai prind. Ia să vedem. Văd că băiatul e cam supărat. Ia să vedem. Ia uite când sunt după ei. Ia uite, hai Didi, hai, fui Didi, bravo Didi. Ia uitați toată casca, băi. Unde s-o băgat, repede, unde-i câinele? Am pierdut câinele. Uite-l acolo. L-a prins, rămâi așa cu câinele în braț. Ai câștigat. Dar unde-i mă fac aia?
Bravo, ai câștigat, zi un nume fals. Eu vreau! Bravo, a câștigat, din fericire. Stai pe loc. Stai pe loc. Dacă prinzi câinele o să câștigi 50 de euro. Cum te cheamă? Zi un nume fals. E mic. Câinele. Păi da, zi tu un nume fals. Țircar. Bine, Andrei, te cheamă Andrei, să zicem, ok? Tu te hâplând de câinele ăla de acolo. Carina mă cheamă. Pe mine mă cheamă Carina. Bravo, Carina. Așa. Ia să vedem. Câinele este prins de... Sau nu este prins de... Ia să vedem. Și câinele este urmărit bine de băiatul Andrei. Și Andrei câștigă! Eu vreau. A câștigat Andrei. Am câștigat și eu și eu l-am prins. Păi dar și a câștigat Andrei. Andrei l-a prins primul. Andrei l-a prins primul. Bine, deci Andrei a câștigat. Hai să luăm câinele. Cum face câine? Bă, dar lasă cățul jos. Lasă-mă câine. Așa, bravo, bravo. Așa. Gata, fui după el. Așa. Câinele face un atac. Yay! Deja devine mai hardcore lucrul ăsta. Câinele chiar este fericit în momentul de față. Și este prins de... Aoleu, Doamne, era să-mi cad telefonul. Ia să vedem. Și... Andrei îmi prinde din nou! Sau nu! Sau chiar nu! Fugi, fugi! Așa, bă, hai că fuge câinele, hai! Unde e? Uitați-l! Dacă se închide brusc, nu o problema. Se descarcă bateria, asta înseamnă. Cine l-a prins? Cine l-a prins? Cine l-a prins? Bravo. Deci bravo, ai 50 de euro. Și eu. Mersi, la revedere. Și tu ai câștigat, bravo! L-am prins. Toată lumea care se uită de fericită, dați un like pentru ea! Dați un like și abonați-vă pentru ea, am zis! Bravo! Dar și eu l-am atins. Dați un like și apreciați-l pe ăsta. Ziceți în comentarii dacă nu merge, nu e vina mea și nu e vina lui. Prima dată am câștigat. Ai câștigat, bravo! Dați un like și abonați-vă pentru el, dați în comentarii că v-a plăcut. Bravo ție! Bă, și pășatul. Și acum concursul s-a terminat. Asta? Bă, cred că e la cățel. Îl vrei tu? Hai să iau câinile de aici. Și vânătoarea a început! Vânătoarea a început! Gata! Hai la mami, gata, Luca! Haideți, iau și pe teia. Câinele îi se prins din nou. Pune-l aici, că ai câștigat. Uite așa, să nu fie chinuit câinele. Așa. Nu, lasă câinele, e chinuit acum. Acum mușcă, gata, lăsați câinele. Lăsați câinele. Vă mulțumesc. Nu acum. Lăsați câinele. L-am prins. Poți să-l mângâi eu. Deci ea a câștigat. Am câștigat și eu, că am prins. Ce faci, mămăligă? Și acum că ei au câștigat, hai să dăm câinele jos, că nu prea se simte bine. Nu l-ați prins, nu mai îl prindeți. Lăsați câinele în pace. Așa. Câinele. Și din fericire... Bună ziua! Deci din fericire ea a câștigat acestui concurs. Dați un like, abonați-vă de 50 de ori. Și dați câteva comentarii pentru ea. Hai, mă, ceamă, Sara, de ce faci un vlog? Ce? De ce? De ce faci un vlog, adică mă filmezi? Din cauza că nu prea mai am filmări pe canalul meu de YouTube, nu prea mai am filmat de 2 zile și am zis să... E cam expirat canalul meu și am zis să... Bine, atunci întoarce camera. Dați like și abonați-vă de 50 de ori și dați un... Și dați un comentariu pentru ea. Acum cred că vrea să mă bată, dar în fine.
dați like și pentru acest videoclip. Eu v-am pupat, cam atât a fost și vânătoarea de cuciu. Și eu am fost Luc. V-am pupat. Nu mai zic! Nu îi mai pupa, că n-ai iubite! V-am pupat și o să închidem acest videoclip aici. Să iau câinile. Să vedeți și voi câinile ăsta. Uitați ce frumos este. Pac, uite, mușcă. Mușcă. Pa, dați un like pentru Cuțu și pentru cei care au câștigat. Vă mulțumesc pentru că v-ați uitat. Hai, pa, băieți!